Sau începeți voi? Hai că încep eu. Despre meciul de duminică seara. Ce, suntem în fața unui nealte partide fantastice. Avem posibilitatea și duminică seara să arătăm ceea ce putem în momentul de față. Sunt convins că dacă reușim să menținem același nivel de atenție și zic atenție, lăsând la o parte ultimile minute din partida precedentă, aproape același nivel de atenție și același nivel de energie, pot să spun că reușim să obținem ceva în partida de duminică seară. Totul depinde de noi, unde ne canalizăm atenția și energia, pentru că băieții au demonstrat că au resurse nebănuite și sunt capabili să aibă prestații foarte bune, în ciuda rezultatelor de pe teren. Pentru că dacă e să ne legăm de partida precedentă, putem spune că fotbalul este nedrept, dar rezultatul final spune altceva. Este mult mai puternică CFR Clujul odată cu venirea în mod oficial a lui Dan Petrescu sau condițiile care n-a stat foarte mult la echipă? Nu crezi că e o mare diferență între CFR-ul de acum și CFR-ul din urmă cu 1-2? CFR Cluj tot timpul a fost o echipă puternică. În ultimii ani buni a fost o echipă care a avut ca obiectiv an de an câștigarea campionatului, prezența în Europa. Deci, sunt puternici. Știm ce plusuri avem noi, știm ce minusuri avem noi. La fel și despre ei. Rămâne de văzut, repet, unde ne canalizăm atenția și energia duminică seara. Totul depinde de ceea ce facem noi. Bineînțeles, gândindu-ne și la ceea ce face CFR. Dar mă întorc și repet, CFR Cluj tot timpul a fost și o să rămână o echipă puternică a fotbalului românesc. Pentru că au resurse. Domnul Vanșucu a oferit un comunicat de presă spre trecute, în care a fost destul de aspru. Din acest comunicat, antrenorul Bogdan Gogonț a ieșit cel mai impecat, să spunem așa, și cel mai sprijin, ce vreți ca așa, dacă te înțeles. Ce înseamnă asta pentru tine și cum vezi perioada asta? Cum adică Bogdan Lobonț a ieșit cel mai impecabil? Singurul la care nu a avut nicio remarcă negativă, cel puțin. Ați văzut să o face curățenie? Nu s-a putut să dai adică să din punctul ăsta de vedere, cred că mesajul domnului Șucu a fost foarte clar pentru toată lumea, inclusiv Bogdan Lobonț. Și cred că e clar pentru toată lumea că meseria voastră sunteți de informator și de producător de opinie, partea a doua. Tu ai opinia ta, eu am opinia mea despre ceea ce, despre mesajul domnului Șucu. Fiecare poate să-și formeze opinii. Eu nu sunt aici în fața voastră, nu că nu pot prin rolul pe care l-am, dar vă spun sincer că nu vreau să-mi exprim opinia în ceea ce privește mesajul domnului Șucu. Pentru mine este clar. Eu am opinia mea în ceea ce privește mesajul domnului Șucu. Dar era clar că te sprijină, adică... Asta a spus. Ți-am spus, opinia mea despre mesajul pe care l-a dat domnul Șucu e opinia mea și o țin pentru mine. Revenim puțin la meci, ai spus ceva duminică. Duminică e Paștele. V-ați gândit și pe partea asta, că mai vine un ajutor și de la divinitate să... Ne-am ales această meserie, știm tot. Nu? E și posibilitatea să jucăm în ziua de Paște. Noi ne-am ales-o, nu ne-a obligat nimeni să alegem meseria asta. Jucăm și în ziua de Paște, nu e absolut niciun fel de problemă. Ai găsit și un lucru pozitiv, adică? Noi trebuie să găsim lucruri pozitive în tot ceea ce facem. Să încetăm să promovăm negativismul, polemica și cărcota între persoane, pentru că nu face bine fotbalul românesc. Trebuie să începem să ne îndreptăm mai mult spre pozitiv, pentru că asta ne ajută să creștem. Știu că este dificil, este ceva nou, dar linia mea, direcția mea este asta, entuziasm, energie
și de pozitivitate la statusul absolut, pentru că doar așa putem crește. Poftiți? Și spiritualitatea. Normal că în toate acestea intervine și spiritualitatea. Spiritualitatea vorbește despre pozitivism, nu vorbește despre negativism. Suntem, vinerea mare suntem. Nu? E, vorbim despre bine. Da. Pe această linie trebuie să continue și după ce se termină sărbătorile pascale. Aici a fost să-mi exprim opinie. În ce măsură crezi că Ajax îl va lua pe Chivu ca antrenor? În ce măsură? Nu știu, cu Cristi ați vorbit? Mai greu. Am făcut legătura cu Aia, cu tine, cu el. Iar este o opinie care nu pot să mi-o exprim. Cred că puteți să-l întrebați pe Cristi, mai insistat și vorbiți cu el sau încercați să dați de el. Dar ar fi potrivit? E aceeași chestie. Voi tot încercați, vi-am spus și data trecută, să intrați pe cât mai multe uși. Pe de sunt conferințele de presă. Păi am înțeles că de aceea sunt conferințe de presă, dar... Ok, puteți să veniți, n-am absolut niciun fel de problemă, dar... Vorbim de meciul Rapidului la CFR. Da? După aceea intervine o întrebare... Da. Care nu are legătură cu meciul Rapidului la CFR. Și obligatoriu să vorbim numai de... Nu, mi-a știut astea, dacă obligatoriu... Păi nu, e obligatoriu, da. Mă gândesc și eu. După aceea deviem discuția și ne ducem în altele. Deci n-am nicio problemă dacă vrei să-mi iau o declarație după ce terminăm conferința de presă să mă întreb de subiectul ăsta, probabil o să-ți dau răspunsul. Asta e ideea mea. Îmi pare rău că intervin și eu mai în alunecare, da. Deci, de fapt, este importantă pentru un antrenor. V-ați zis o secundă, să vă apuc prin cap o secundă, că în momentul ăsta în care l-ați acceptat să fiți antrenorul Rapidului, poate nu era cel mai bun pentru dumneavoastră să începeți antrenorul Rapidului? Depinde din ce punct de vedere vezi rezultatul. Dacă vezi rezultatul, doar ceea ce înseamnă tabelă, e ceva. Dacă te uiți și la celelalte aspecte care tot rezultate pot fi, cu totul altceva. Deci sunt mai multe rezultate. Automat că rezultatul de pe tabelă este cel mai elocvent. Dar asta nu reflectă niciodată de jocul din teren sau ceea ce fac băieții din teren. Un rezultat pozitiv, din punctul meu de vedere, poate să fie și un antrenament super reușit. Pentru că în timpul unui joc, joci contra unor adversari, nu joci singur. Și ești, în anumită măsură, ești condiționat și de ceea ce face adversarul. E normal ca într-o societate, da, sau la un club de fotbal, cei care investesc, da, să aibă și un feedback. Din moment ce Victor Angelescu a declarat asta, cred că a lămurit totul. Da? Pentru mine e foarte simplu. A spus că până, da. În ceea ce privește rolul pe care l-am avut, da, până acum 2 săptămâni jumate. Băi, nu e că eram obligați ca și compartiment al portarilor să folosim multe echipamente. Foloseam ceea ce aveam nevoie. Dar v-aș întreba altfel. Există probleme cu pregătirea fizică? Parabil? Dar de ce mă întrebați pe mine? Pentru că sunt în fața voastră. Unul, nu sunt preparator atletic. Cam și cunoștințe despre pregătirea fizică, da? Dar nu sunt preparator atletic.
Și cred că ceea ce au demonstrat băieții a doua repriză cu Craiova se răspunde la această întrebare. Mi zicea Paul Iacob la finalul meciului cu Craiova că a simțit pe final că atât el cât și colegii lui erau destul de obosiți fizic, că nu mai aveau resurse. Poate că asta s-a și primit acel gol pe final. Poate în sensul ăsta, de asta întrebăm, dacă simți, în condițiile în care preparatorul fizic e parte din staff-ul tău, dacă tu, ca și conducător al staff-ului respectiv, simți că sunt probleme fizice de pregătire. Dar ați văzut la ce nivel de intensitate au jucat băieții a doua repriză meciul cu CSU Craiova? E normal să fie obosiți la finalul celor 96 de minute? E normal, pentru că au jucat la o intensitate foarte ridicată. Pe oricine de aici, dacă îl pun să facă ceva la o intensitate ridicată, la un moment dat e obosit și nu pentru 50 de minute. Pentru mai puține minute. E absolut normal și fiziologic la un moment dat să fie obosit. Pentru că dai, de la un moment dat e ca și mașina. Nu? Merge atâta timp cât rezervorul e plin sau cât are benzină, după aceea nu mai merge. Asta nu înseamnă că băieții nu sunt pregătiți din punct de vedere fizic. Și sunt mai mulți parametri. Dar Rapid, în a doua repriză, a câștigat foarte multe dueluri. Mister, aș vrea să mă întreb legat de o știre apărută recent în spațiul media, de site-ul Rhymesoft.ro, legat de un conflict dintre Paul Iacob și Rahmani după meciul cu Sepsis Sfântul Gheorghe. Paul Iacob i-a trâncat ghetele lui Rahmani și atunci au zis că a existat o altercație între cei doi, dacă a fost nevoie să intervină staff-ul și jucătorii. Este ceva adevărat? Nu puteți dezamări cu acest lucru? Zici tu că ai spus de staff și... Staff și jucători. S-a scris că staff-ul nu era în acel moment. Au auzit ceva strigăte, mijurii și atunci au intervenit și ei, s-au pus. Și ce s-a întâmplat după aceea? S-au calmat lucrurile. Poftim? S-au calmat lucrurile, cea mai probabil. Și ce vrei să-ți spun eu acum? Că nu am înțeles ce vrei să afli de la dacă mine. Dacă există un conflict între cele două tabere, români, străini sau... Nu există. Da, a existat un conflict între cei doi? Între Iacob și Rahmani, nu. Ți-am spus că nu există niciun conflict. Te-a deranjat întâlnirea făcută de ieri de domnul Șucu cu domnul Șomodica? Nu. Nu m-a deranjat. De ce? Nu te-a deranjat să vină Marius Șomodica? Ți-am răspuns foarte clar și foarte simplu. Nu m-a deranjat. De ce? Pentru că nu m-a deranjat. Ok, deci nu stai sub presiune că Șomodica ar putea veni la Rapid. Am spus la prima conferință de presă, prima dată când arăt în fața voastră, în calitate de antrenor principal al acestei echipe, eu n-am nicio presiune. Eu știu cine sunt, știu ceea ce pot să fac și nu am nicio presiune. Vreau să vă întreb dacă vă e teamă că imaginea noastră ar avea de suferit după ce s-a întâmplat aici la Rapid. Pentru că oarecum pare că ați venit într-un moment foarte dificil, în care echipa nu arăta neapărat bine. Și încerca să faceți tot ce se poate în momentul actual, în niște circunstanțe nu neapărat favorabile. În condițiile în care Rapidul nu merge ca rezultate și ca loc un clasament extraordinar, vă e teamă că acest lucru va afecta și imaginea de antrenor a lui Bogdan Dobrunț? Dacă tu mi-ai spus că am acceptat să vin la Rapid, tu mi-ai spus că în situația în care era Rapid și mi-ai mai spus că eu fac tot ceea ce depinde de mine, da? Ca lucrurile să funcționeze într-o anumită direcție, te întreb eu pe tine, de ce să-mi fie teamă? Că nu e suficient pentru a îndrepta lucrurile. Niciodată nu e suficient. Important e, vreau să fie clar pentru toată lumea, că atât Bogdan Lobon și staff-ul pe care îl are la dispoziție, zi de zi, face maxim
din maximum competențelor pe care le-au la dispoziție. E simplu. Dacă tu dai maximum, imaginea nu e afectată niciodată. Și dacă staful, Bogdan Lobo și staful fac maxim, jucătorii mergeau pe fac maxim, unde e problema? Și ei trebuie să facă maximum din potențialul pe care îl au. Dacă potențialul lor spune că e de nivel 5, ei trebuie să fie la nivel 5, nu 4. Și asta trebuie să facă. Și atunci unde e problema de care... Problema e că intervin mai multe aspecte. Intervin factorul emoțional, care influențează foarte mult. Și aici trebuie lucrat foarte mult în următoarea perioadă. Foarte mult trebuie lucrat, pentru că la primul obstacol, da, luăm piciorul de pe accelerație, ceea ce nu trebuie să se întâmple. Iar și ne întoarcem la atenție și energie. Apropo de asta, chiar domnul Arșescu a spus că este, consideră că mare problemă este și nevoie psihologic în momentul ăsta. De ce să crezi și toată lumea să vorbească despre treaba asta? De ce poate băieții chiar au nevoie de un mentor coach, la modul ce mai serios? Dacă este o problemă psihologică și nu poate păși acel moment. Fiecare are resurse în interior să depășească orice moment de dificultate. Nu cred că un psiholog sau un mental coach, da, rezolvă chestia asta. Singura persoană care poate să rezolve acest aspect este singura persoană. Adică ca să mă exprim mai bine. Dacă eu am de rezolvat o problemă din punct de vedere psihologic, doar eu sunt în măsură să îmi rezolv aceeași problemă. Și iarăși intervin. Atenția. Da. Dacă eu dau atenție mai mult la lucrurile negative, da, atunci e normal să fiu posomorât. Dacă dau atenție la lucrurile negative, la ceea ce funcționează, la ceea ce este bine, îmi găsesc resursele ca să trec peste. Sunt obstacole, da. Fiecare dintre noi avem obstacole. Da. Încercăm să le depășim cât mai ușor posibil. Asta înseamnă că nu sunt. Că nu sunt. Sunt, există peste tot, în orice. Vreau să te întreb și încă Nico, de-a lungul timpului a fost un ajutor, în motivare, în mental, asta mentalul în jucătorii. Perioada aceasta ți-a fost de ajutor, a venit să, nu știu, să vorbească și el cu jucătorii? Da, simpla lui prezență ne este de mare ajutor. Știm că trece printr-o perioadă dificilă, suntem alături de el, gândurile noastre bune se duc și la el, o parte din energia pe care o avem, încercăm să-i o transmitem și lui pentru că are nevoie. Deci chiar dacă se vorbește de plecarea sa, el este într-un complet și fizic? Normal. Normal că este. Și de dimineață a fost la antrenament. A văzut tot antrenamentul, a fost lângă noi. Deci Nico în continuare este cu noi. Deci nu și-a la revedere timpuri. Mie nu mi-a spus nimic astăzi. Am vorbit despre antrenament, am vorbit și despre alte lucruri, nu mi-a comunicat nimic. Apropo despre persoane cu care vorbesc, cu Mircea Lucescu, ai reușit să vorbești, ai discutat foarte mult că... Încă nu. Ai vrea să lucrezi împreună cu Mircea aici? Spuneți-mi cine nu-și dorește să lucreze cu cel mai mare antrenor român din toate timpuri, din punctul meu de vedere. Am avut privilegiul să lucrez cu el acum 24 de ani. Am învățat foarte multe de la Mircea. Deci e un privilegiu pentru mine, un privilegiu pentru fiecare. Mulțumesc. Alte întrebări? Gata? Mulțumim. Dacă nu ne vedem, să aveți un Paște fericit, liniștit, spor și gânduri bune tuturor.